Amen. Amen. Just a short revision. Doar un scurt rezumat. We went to Daniel 11 verse 40. Ne-am uitat la Daniel 11, versetul 40. Everything that we're doing with this verse Și tot ce am făcut cu acest verset, is using our rules of parable teaching. este ușor să vezi cum am folosit regula parabolului. And if you were here for those earlier presentations, Și dacă erați aici la prezentările anterioare, we're comparing and contrasting am văzut că comparăm și contrastăm two different things. două lucruri diferite. We've compared and contrasted Am comparat și contrastat ancient Israel and modern Israel. Israelul antic și Israelul modern. We've compared and contrasted Am comparat și contrastat the captivity of the papacy captivitatea papalității with the captivity of God's people. cu captivitatea poporului Dumnezeu. So all through this study we've used the principles of parable teaching. Prin tot acest studiu am văzut că am aplicat regulile parabolelor. We compared and contrasted Am comparat și contrastat the statue and the stone, statuia și piatra, three angels' messages and Fatima. soliile celor trei îngeri și Fatima. So we go to 1798 Am fost în 1798 and we see a deadly wound. și am văzut o rană de moarte. Ellen White gives us the characteristics of 1798 in some detail. Și sora White ne dă niște caracteristici mai detaliate. We find that this is the history of not just the papacy but a pope. Am descoperit că aceasta nu este doar istoria papalității, dar și chiar și a papei. And you can mark a deadly wound and a death, Și am putut marca o rană de moarte și chiar moarte. a captivity and a dying in captivity. O captivitate și o moarte în captivitate. Those that killed with the sword were killed by the sword. Cei care vor ucide cu sabia vor fi uciși cu sabia. So we marked the deadly wound in 1798 Deci am marcat rana de moarte în 1798 and the death in 1799. și moartea în 1799. And we also spoke about this preceding war. Și bineînțeles am vorbit și despre aceste război care au fost precedente. When we come to tomorrow's class, Când la studiul de mâine we want to consider part B of Daniel 11:40. o să studiem partea B din Daniel 11:40 The remainder of that verse. sau ce a mai rămas din acest verset. The conclusion we came to Concluzia la care am ajuns was that for the papacy to go into captivity, a fost că ca papalitatea să intre în captivitate, if we compare and contrast, dacă o comparăm și contrastăm, they must have been in apostasy ar trebui să intre în apostazie to their boss. împotriva șefului lor. They had a job function, Ei au avut o lucrare de făcut, control the kings and persecute God's people. să controleze împărații și să persecute poporul lui Dumnezeu. They abandoned that job function in 1773. Ei au abandonat această lucrare în 1773 And Ellen White speaks of that year și Ellen White vorbește despre acest an, as being the year that persecution ceased. vorbește de anul în care persecuția s-a oprit. It ceased because the Jesuit order was abolished. S-a oprit pentru că ordinul ezuit a fost abolit. And they chose to abolish the Jesuit order Și au ales să termine cu ordinul ezuit, when they didn't actually have to do that. când practic ei nu trebuiau să facă aceasta. They chose to do that Dar au ales să facă lucrul ăsta because they preferred rebellion pentru că au ales sau au preferat rebeliunea than losing their temporal prosperity. decât să-și pierde prosperitatea lor temporară. And that is how Ellen White describes the Laodicean condition. Și în felul acesta Ellen White descrie condiția laodiceană. So it shouldn't surprise us that captivity followed. Deci nu ar fi trebuit să fie o surpriză pentru noi că a urmat captivitatea. We should expect when they come out of captivity Ar fi trebuit să ne așteptăm că atunci când iese din captivitate, that we can compare and contrast modern Babylon putem să comparăm și să contrastăm Babilonul modern with modern Israel. cu Israelul modern. Modern Israel began in 1798. Israelul modern a început în 1798. They're called out of the 1260 year of captivity Au fost chemați afară din acei 1260 de ani de captivitate, into a gathering time. într-o perioadă de adunare. So we want to compare modern Israel, Și aș vrea să compar Israelul modern, beginning with the Millerites, începând cu linia milerită,
with the history surrounding Fatima. cu istoria care practic este înconjurată de istoria Fatimei. You can come to this study from different ways. Poți să te apropii de acest studiu sau o abordare de acest studiu prin multe maniere To give increasing evidence. și să dai dovezi destul de clare. We're taking this perspective today. O să facem acest lucru astăzi Later in the week, și mai târziu, în cursul săptămânii, I hope for us to consider this from a different perspective. o să vedem cum o să abordăm acest lucru dintr-o perspectivă diferită. A second witness for what we're laying out now. Este un al doilea martor la ceea ce noi vom arăta acum. So let's not worry about the papacy for the moment. Haideți să nu ne mai batem capul cu papalitatea pentru moment. Let's just consider modern Israel. Hai să ne gândim doar la Israelul modern. We'll begin their history O să începem istoria in 1798. în anul 1798. They've been in a scattering time, Au fost într-un moment de împrăștiere, într-un timp de împrăștiere, which you can call a captivity pe care poți să mai denumești și captivitate or a scattering, sau împrăștiere. for 1260 years, Cei 1260 de ani, till you come to the time of the end, până când ajungem la timpul sfârșitului, 1798. care este 1798. And we considered that year Și am considerat acest an, in our last presentation. am văzut acest an în ultima noastră prezentare. 1798, 1798 there's a prophet raised up. este ridicat un profet. Who is that? Cine este acest profet? This is William Miller. Este William Miller. He buys his first concordance in 1798. Deci cumpără prima lui concordanță în 1798. That was the mechanism for his later study. Era ajutorul lui sau mecanismul lui pentru următoarele studii care el avea de făcut. He doesn't actually come to those conclusions El nu ajunge la aceste concluzii, de fapt, until his conversion până când a fost convertit in 1816 în 1816 and study, și a început să studieze. 2-year study A avut un studiu de 2 ani, from 1816 din 1816 to 1818. până în 1818. Sorry. Thank you. We call this the increase of knowledge. Numim aceasta o creștere a cunoștinței. I'm quoting from the Great Controversy. O să citesc din Tragedia veacurilor. She says that he devoted 2 years to the study of the Bible, Noi spune că el a dedicat 2 ani pentru studiul Bibliei, when in 1818 când în 1818 he reached the conviction a ajuns la convingerea that Christ would return in about 25 years. că Iisus Hristos este pe cale să se reîntoarcă în aproape 25 de ani. This is the Millerite message Acesta este mesajul milerit, encapsulated, adunat sau concentrat. but he isn't yet sharing that. Dar el încă nu a împărțit acest mesaj. This message is formalized Acest mesaj a fost formalizat in 1833 în 1833, when he's given his papers, când el își primește acele hârtii, acele documente, documente giving him permission to speak. documente care îi dă permisiunea ca el să predice, să vorbească. And in this history, he's sharing those prophecies. Și în această istorie el începe să își împărtășească studiile și profețiile The development of the Millerite message prin dezvoltarea mișcării milerite, that brought us to 1844, care ne-a dus pe noi în 1844, October 22. 22 octombrie. It was a 46-year history. A fost o perioadă de 46 de ani, o istorie de 46 de ani. In 1844, Din 1844, this history ended in disappointment. această istorie s-a terminat cu dezamăgire. We spoke of that when we looked at the ship.
Am vorbit despre această dezamăgire când am avut studiul despre bărci, It's described as a bitter experience. care a fost descrisă ca o experiență amară. So they go from a scattering time Deci vin dintr-un moment de împrăștiere of a 1260 de 1260 de ani, to a 46-year gathering time. ajung într-o perioadă de 46 de ani de adunare. In 1844, Și în 1844, they experienced the disappointment. experiența lor a fost o dezamăgire. There was a mistake in their message. A avut loc o greșeală în mesajul lor. They had the right day, Au avut data corectă, the wrong event. dar evenimentul greșit. Began a scattering time. Și atunci a început și perioada de împrăștiere. They were again scattered. Au fost din nou împrăștiați. This scattering after 1844 Această împrăștiere de după 1844 continued to the year 1850. a continuat până în anul 1850. (1850), 1850, Ellen White has a vision Ellen White are o viziune. on September 23rd. Pe 23 septembrie. She writes of that vision, Ea scrie această viziune publishes it November 1. și o publică această viziune pe 1 noiembrie. She says that the Lord showed her Ea spune că Dumnezeu i-a arătat that he stretched out his hand again că Dumnezeu și-a întins mâna din nou to recover the remnant of his people. să-și recupereze rămășița poporului său. That he stretched out his hand to gather them a second time. Și că și-a întins mâna să-i adune pentru a doua oară. This is the second time. When was the first? Dacă aceasta este a doua adunare, când a fost prima? Here, Acolo, in Millerite history. în istoria milerită. He gathered them here, I-a adunat acolo she's told in 1850, până în 1950 și s-a împrăștiat în 1950 that God is going to attempt another gathering. și Dumnezeu acum încearcă încă o altă adunare. It's November 1, 1850. Care are loc pe 1 noiembrie 1850. This attempted gathering Această încercare de adunare coincided with the 1850 chart coincide cu harta din 1850. that some of you are familiar with, Mulți dintre voi sunteți familiarizați cu această hartă. our charts. The first one in the history of 1843, 42, Prima 1842. a fost făcută în anul 1842, The second in 1850. iar a doua hartă în 1850. And that chart of 1850 Iar harta din 1850 was to be used in this gathering time avea rolul să fie folosită pentru acest timp de adunare. to remind people of their beliefs Să le aducă aminte oamenilor de credința lor, de temelia lor. and be used as a tool for evangelism. Practic era un instrument pentru evangelizare în acel moment. These attempts brought us from 1850 Aceste încercări ne-a adus din 1850 to 1863. până în 1863. And this attempt at them fulfilling their job function in 1850 Și această încercare de a funcționa was again a failure. a avut loc din nou un eșec. It's in this history În această istorie, that Ellen White says they're in the Laodicean condition. Ellen White descrie că au intrat în condiția laodiceană. You can mark it beginning in 1850. Putem să marcăm începutul stării laodiceane în 1850. And this Laodicean condition Și această stare laodiceană prevented that work being accomplished. a împiedicat ca această lucrare să fie plinită, făcută. We come to 1863 Am ajuns în anul 1863 and we can mark two things. și putem marca două lucruri. 1863 1863 was when we became organized. a fost momentul în care biserica a fost organizată. Question: Întrebare. is that good or bad? Este bine sau rău? Why? De ce? Is Pentru it că este în timp de adunare? spune is it doamna. bad to be organized? Este rău să fie organizat? Nu. Ellen White didn't speak negatively of organization. Ellen White nu a vorbit în mod negativ despre organizarea care a fost făcută. I want to suggest that was not a negative thing. Vreau să sugerez că nu a fost un lucru rău. But connected with the organization În legătură cu organizarea was what? a fost ce? A rejection of their prophetic message.
a avut loc o respingere a mesajului lor profetic. What did they reject? Dar practic ce au respins ei? 25-20? The 25:20. Au respins profeția de 2520 de ani. So while they became organized, Deci în momentul în care ei au devenit organizați positive, într-un mod pozitiv, they also rejected their prophetic message. în același timp ei au refuzat mesajul profetic, It's laid out on these charts. care este pus pe aceste hărți. They created another chart. Practic ei au creat o altă hartă. 1863, 1863, definitely by this history, definită prin această istorie, they are again scattered. au fost din nou împrăștiați. And they're scattered for a period of time. Au fost împrăștiați pentru o perioadă de timp. And I will leave Brother Aaron to lay out that history. Dar am să lăs asta pentru fratele Aaron să prezinte istoria de aici încolo. In the process of this scattering, În procesul acestei împrăștieri there was another event. a mai avut loc încă un eveniment. What was that way, Mark? Care ar fi această marcă? 1888. 1888. 1888. God here attempted to bring the work to a close. Dumnezeu a încercat aici să-și aducă lucrarea la îndeplinire. You have the message of righteousness by faith, Avem mesajul îndreptățire prin credință sorry, justification by faith, sau îndreptățirea prin credință, da? brought by Wagner Adus de Wagner and Jones. și Jones. So in 1888, Așadar, în 1888 you have a conflict within this organized body of people. avem un conflict în interiorul acestui corp organizat de oameni. There's this conflict over righteousness by faith. Este acest conflict care era vorba despre îndreptățirea prin credință In the book of Galatians. și asupra cărții Galateni. We're just flying through our history. Practic am trecut prin istorie I think many of you are familiar with these things. și cred că mulți sunteți familiarizați cu aceste lucruri. There's a division in the church Există o împărțire sau o separare în biserică between the leadership. între lideranță, We'll symbolize it with Butler. He was the most outspoken. care îl simbolizăm cu Butler And Wagner și Wagner and Jones. și Jones. But particularly between these two men. Dar în mod special între acești doi oameni. Butler is the leadership, Butler este liderul în momentul ăla and he's holding to the traditional view. și el se ține de acele lucruri tradiționale, de perspectivele tradiționale. Of justification by faith, Prin righteousness by sau faith. prin îndreptățirea prin credință, dar noi nu avem. Legăturile vechi cu privire la îndreptățirea prin credință. Cu legăturile vechi cu privire la îndreptățirea prin credință. I want to mark one more waymark. Vreau să mai adaug încă o marcă. 1886. Anul 1886. In 1886, În 1886, Butler writes a pamphlet, Butler scrie un pamflet, The Law in the Book of Galatians. sorry, The Law in the Book of Galatians. intitulat Legea în Cartea Gălăteni. And it's a direct attack on Wagner and justification by faith. Și este un atac direct asupra lui Wagner și îndreptățirea prin credință, It's written in 1886. care a fost scris în 1886. In this history, În această istorie, who was right, who was wrong? cine era corect și cine era greșit? Sorry. I want to refer you to a quote. Aș vrea să fac referință la un citat. 9MR, Manuscript Release, volumul 9, 218.1. 218, paragraful 1. Ellen White is in vision. Ellen White este în viziune She has an angel guiding her. și are un înger care o ghidează She sees Wagner and Butler, și spune că Wagner și Butler and this angel stretches out one arm to Wagner și acest înger își întinde o mână spre Wagner and one arm out to Butler. și o mână la Butler. And he said, neither have all the light upon the law, Și spune că niciunul au o lumină
completă neither position is perfect. și niciunul nu au o poziție perfectă. And what she recognized Ceea ce recunoaște ea is that both had light. este că amândoi aveau lumină, Wagner was also in error in some points. dar Wagner, într-un anumit punct, avea și eroare. Neither position was perfect. Și nici poziția lui nu era perfectă. And she calls for church unity. Și face chemare la unitatea bisericii. We can mark this as a period of scattering. Putem marca aici ca o perioadă de împrăștiere. 1888 was the attempt to finish that work 1888 a fost încercarea de a se termina acea lucrare. under the Revelation 18 angel, Sub îngerul din Apocalipsa 18. and it failed Și a eșuat. because of their internal division. Din cauza împrăștierilor interne sau diviziunilor interne. So in very brief, Într-un lucru scurt, quickly, rapid, this is the history of modern Israel. aceasta este istoria Israelului modern, It's taking us down to our time. care ne aduce până în timpul nostru. This is the history of the 1260 years, Este istoria celor 1260 de ani, Daniel 11:40 part A, Daniel 11:40, partea A, where God begins to gather modern Israel. unde Dumnezeu începe să-și adune Israelul modern. It occurs in two histories. Și venim în istoria, și se întâmplă apar două istorii, We begin it with the Millerites, care începe cu mileriții, ending with the history of the 144,000. și se termină cu istoria celor 144.000. So if Satan's going to counterfeit something, Deci Satana începe să contrafacă și el ceva. his church has been scattered. Biserica lui a fost împrăștiată. When he regathers them, Unde îi adună? this is his template to counterfeit. Aici o să fie modelul lui de contrafacere. Also want to mark in this history Dar de asemenea vreau să marchez această istorie with the raising up of another prophet. cu creșterea unui alt profet, cu ridicarea unui alt profet. We have Miller, Avem Miller, we have another, dar mai avem altul, Ellen White. Ellen White. And what we have here is two types of prophets. Ceea ce avem aici sunt două tipuri de profeți. William Miller came to his understanding William Miller a ajuns la înțelegerea lui through a study of the Bible, prin studiul Bibliei, using William Miller's rules. folosind însuși propriile lui reguli, Ellen White said were given to him by God. care Ellen White spune că au fost date regulile de către Dumnezeu. He has a set of rules El avea un set de reguli for how to interpret Scripture. de cum să interpretezi Biblia. And it's through that Bible study Și prin acest studiu biblic, that he's given the Millerite message el a dat mesajul milerit. and all those prophetic time periods. Și bineînțeles și acest timp profetic. Ellen White is given her instruction Ellen White a primit și ea instrucțiuni in a different way. în feluri diferite. She has direct communication Ea are comunicare directă through visions and dreams. prin viziuni și vise. So if we were to mark a counterfeit of this, Dacă începem să marcăm o contrafacere pe această linie, back in this history, înapoi în istorie, 538, 538, there's a scattering. are loc o împrăștiere. This is the true, Această linie este cea adevărată, this is the counterfeit. iar această linie este contrafacerea, cea falsă. The papacy was scattered Papalitatea a fost împrăștiată from 1798, din 1798 and it's going to come out și o să iasă afară as modern Babylon. ca și Babilonul modern. And what we suggested in our last presentation Și ceea ce am sugerat în ultima noastră prezentare was that it also required a three-step prophetic testing message. că, bineînțeles, și pe linia aceasta ni se cere un test în 3 pași. Ellen White describes this history, El mai descrie această istorie, 1798 to 1844, 1798 până în 1944, as a history of the first and the second angel's messages, ca istoria primei și a celei de-a doua soli îngerești. the first and the second, Prima și a doua solie and the arrival of the third,
Și și coborârea celui de-a treilea înger, that was going to travel through history until it's empowered. care avea de gând să treacă prin istorie până când era împuterniciți. But you can also see Dar, de asemenea, puteți să vedeți, all three messages toate cele trei mesaje are encapsulated in the first. sunt adăugate sau sunt capsulate în prima solie. So I want to suggest, Și vreau să sugerez, in the history of this increase of knowledge, în istoria creșterii cunoștinței, you have all three messages. avem toate trei mesaje. When we come to the counterfeit, Când ajungem la contrafacere, who should we expect to see? ce ar trebui să vedem? We talked about Fatima. Am vorbit despre Fatima. Who was that message given to? Cine i-a dat acest mesaj? Sau cui i-a dat acest mesaj? Lucia. Lucia. How did she receive that message? Cum a primit ea acest mesaj? Through vision. Printr-o viziune. So does she represent Miller or Ellen White? Deci Lucia o reprezintă pe Miller sau pe Ellen White? In this history of scattering or captivity, În această istorie de împrăștiere sau captivitate, it was recognized by the Catholic Church. a fost recunoscut de către Biserica Catolică. They recognized the condition they were in. Au recunoscut condiția în care ei se aflau. So if you were a really good Catholic, Și deci dacă ești un foarte bun catolic, you lived as though you were in captivity. trăiești ca cei care sunt în captivitate. You would live in poverty. O să trăiești în sărăcie. They performed certain symbolic gestures, Au performat sau au făcut anumite gesturi simbolice, things like leaving their door open always, lucruri ca și cum ar fi lăsat ușa deschisă mereu, to symbolize the loss of the papal states. simbolizând pierderea papalității. They lived as though in mourning. Au făcut asta plângând. One of these very dedicated families Una dintre cele mai dedicate familii catolice was the Pacelli family. a fost familia Pacelli. In this history around the 1840s, În această istorie, în jurul 1840, when the Pope in this history had to flee Rome, când Papa trebuia să plece din Roma, he took with him his closest lawyer. a luat cu el cel mai apropiat avocat. This lawyer was Mark Antonio Pacelli, Acest avocat se numea Marco Antonio Pacelli, a famous Vatican lawyer. un faimos avocat de la Vatican. He was completely dedicated to the Vatican, to the papacy, Era complet dedicat Vaticanului și papalității. and so were his children. La fel și copiii lui Marco Antonio. When we come into this history of the early 1900s, Când ajungem în istoria în jurul anilor 1900, în There's- primii ani 1900, another very dedicated man, un alt om foarte dedicat papalității Cardinal Gaspari, este cardinalul Gaspare. and he oversaw much of the changes in this history. Oversaw, managed, Ok. S-a ocupat de asemenea lucruri pentru papalitate and he began training și a început să antreneze sau să învețe two of Pacelli's grandsons. doi dintre nepoții lui Pacelli. The first one, Primul Eugenio Pacelli, îl chema Eugenio Pacelli, and the second, iar al doilea Francesco Pacelli. Francesco Pacelli. The combination of Francesco Pacelli and Gaspari Combinația dintre cei doi, Francesco și Gaspare, negotiated in ended in their negotiations with Mussolini practic acești doi au terminat cu o negociere cu Mussolini. and it's Francesco Pacelli particularly Și chiar Francesco Pacelli who was responsible for the Lateran Treaty. a fost responsabil pentru tratatul Lateran. Eugenio Pacelli took a different line of study, Dar Eugenio Pacelli a luat o altă cale de studiu, still church law, tot avocat al bisericii, but he began to work on the code of canon law. dar el a început lucrarea lui prin a face coduri canonice. And between Gaspari and Pacelli, Și între Gaspare și Eugenio Yeah. Pacelli, și între Gaspare și Eugenio Pacelli, they rewrote the code of canon law
Ei doi au rescris din nou codul canonic and used it to create an alliance with Germany. și a fost folosit acest cod pentru a crea o alianță cu Germania. Pacelli became Pope Pius XII, Pacelli a devenit Papa Pius al XII-lea and using his study into church law, și folosindu-și studiul lui anume de avocat al bisericii the Code of Canon Law, și codul canonic, he made an agreement with Hitler a făcut un acord cu Hitler, that gave Hitler complete control of the German government, care el a pus pe Hitler să aibă controlul complet al guvernului Germaniei. which is why Pope Pius XII Ceea ce de aceea Papa Pius al XII-lea is also known as Hitler's Pope. este la fel de cunoscut ca numele de Papa lui Hitler. And this has been well documented in particularly the last 20 years, Și acesta a fost bine documentat în ultimii 20 de ani. how he worked with Hitler. Cum practic Papa a lucrat cu Hitler. So it's particularly this family that was influential. În mod special, această familie a avut o influență. I don't want to go into all the details. Nu vreau să merg în toate detaliile, I just want us to see the overview dar doar vreau să vedeți pe deasupra anumite lucruri. because we are short on time. Pentru că practic nu prea avem mult timp. I'm saying that Miller Vreau să spun că Miller is not counterfeited by Lucia, nu este o contrafacere prin Lucia, but by Eugenio Pacelli. ci prin Eugenio Pacelli. You can place 1899 Putem plasa 1899 as the year that he's made a priest, ca anul când el a fost făcut preot. and he begins his study into Code of Canon Law. Și a început să studieze codul canonic. He has an increase of knowledge. Are o creștere a cunoștinței. So he begins studying Începe studiul church law. ca avocat al bisericii It's the law that sau legele bisericii. Da, legele bisericii. creates the union between the Vatican and Nazi Germany. Legi care formează o unitate între Vatican și Germania nazistă. He completes his study into church law El își termină studiul în legile biserici in 1917. în anul 1917. By May of 1917, În anul 1917, he has completely rewritten the Code of Canon Law. el atunci în mai 1917 a descris complet toate legile canonice, Working in union with Gaspari. lucrând în uniune cu Gaspari. And on May 13, Și pe 13 mai 1917, 1917, he is made an archbishop el este făcut arhiepiscop by the Pope de către papă with the purpose of sending him to Germany cu motivul de a trimite în Germania, and renegotiating the relationship between Germany and the Vatican. să renegocieze relația lor între Vatican și Germania. So his increase of knowledge is 1899 to 1917. Deci creșterea cunoștinței pe linia aceasta este din 1899 până în 1917. May 13, he's made an archbishop. În 13 mai este făcut arhiepiscop. May 1917, that law is finished. Mai 1917 aceste legi sunt terminate. May 13 of 1917 13 mai 1917 is the first vision of Fatima, are loc prima viziune din Fatima, same day. în aceeași zi. So here you start to connect Deci aici începe să conecteze the messages of Fatima mesajul lui Fatima with the work of Eugenio. cu lucrarea lui Eugeniu. And he himself recognized Și chiar el însuși recunoaște the connection with the day. legătura cu ziua respectivă. So he saw himself as raised up Deci el s-a văzut pe el însuși ca și cum ar fi fost ridicat, for the purpose of restoring the church. cu motivul de a restaura biserica. He negotiates that alliance with Germany, Negociază acea alianță cu Germania, but he doesn't have much success with the Kaiser. dar nu are prea mult succes cu Kaiserul. He doesn't have much success with anyone Practic nu are mare succes cu nimeni. until Hitler realizes how he can use this alliance. Până când Hitler își dă seama cum poate să se folosească de această alianță. And Code of Canon Law is signed into law in Germany Și codul legilor canonice este semnat în Germania in 1933, în 1933. the same year Hitler rises to power. Este în același an când Hitler devine la putere.
What you have in this history Când vorbim despre această istorie, is a union between Hitler există o uniune cu Hitler and the papacy, și papalitatea. Pope Pius XII. Papa Pius al XII-lea. Why did Eugenio Pacelli De ce Eugenio Pacelli want to work with Hitler? vrea să lucreze cu Hitler? These three messages of Fatima Aceste 3 mesaje al lui Fatima went to 3 children in Portugal. au fost dat la 3 copii în Portugalia. That's worth considering. De aceea trebuie să considerăm. Why would these messages, De ce aceste mesaje, the most important messages Satan could send to his church, cele mai importante mesaje pe care Satana le putea trimite bisericii sale, go to 3 little children in Portugal? se duce sau dă mesajul la 3 copii din Portugalia. You have hundreds of years Ai sute de ani where the papacy won't even have a pope who's not Italian. unde papalitatea nu avea nici măcar popă și nici nu era italian. Why would Satan not send a message straight to the papacy, to the De pope? ce Satana nu ar fi trimis mesajul direct la papalitate, la papă? Why didn't God De ce nu Dumnezeu send a message a trimis mesajul straight to the leaders of the Protestant churches? de liderilor bisericilor protestante And he chose a farmer și a ales un fermier who'd had very little education. care avea chiar foarte puțină educație. God didn't send his message to the leaders of the Protestant churches Dumnezeu nu și-a trimis mesajul liderilor bisericilor protestante because they were not listening to him. pentru că ei nu-l ascultau pe el. The popes in this history, Papa, în această istorie, not talking about their morality, nu vorbesc despre moralitatea lor, they still weren't listening to their boss ei încă nu-și ascultau șeful, because they had no interest in Fatima. pentru că ei nu aveau niciun interes în Fatima. To them it was a nuisance. Pentru ei era fără înțeles, nu avea niciun sens. Like the Protestant leaders, La fel ca și liderii protestanți, a message came out of Miller, mesajul care a ieșit de la Miller they had no control over it. nu avea niciun control asupra lor, asupra mesajului. So in this history, Așadar, în această istorie, in that last vision of Fatima, în ultima viziune a Fatimei, 70,000 Catholics flooded to that site. 70. 70. 70.000 de catolici they was flying. S-au dus la... They came to the site of Fatima. 70.000 de catolici s-au dus în acel oraș Fatima. And then after those visions ended, Și după ce aceste viziuni s-au terminat, you had many pilgrimages. au fost făcute multe pelegrine. This became like a phenomenon. A devenit un fenomen. And the Pope and the Catholic structure Iar papalitatea și structura catolică had absolutely no control over what was happening. nu avea absolut niciun control despre ceea ce se întâmpla în momentul ăla. They did not want to speak to Lucia. Nu vreau să vorbească cu Luciei sau să vorbească cu Lucia. They had no interest in this 11-year-old female child. Nu avea nici interes asupra acestei copile de 11 ani. And they rejected anything she wrote to them Și au respins tot ceea ce Lucia le-a scris lor about these visions. despre aceste viziuni. So the Pope in this history Și deci papalitatea în istoria aceasta rejected the messages of Fatima, a respins mesajul Fatimei, but Pacelli did not. dar Pacelli nu. And the second message said what? Și al doilea mesaj spune ce? Dedicate Russia, Să dedicăm Rusia, who requires the defeat of the King of the South. care se cere o înfrângere a împăratului de Sud. And who was going to take down the King of the South? Și cine trebuia să înfrângă împăratul de Sud? Să-l Hitler. bată? Hitler, Germany. Germania. So that is why in this history, De aceea, în istoria aceasta, prior to 1945, istoria aceasta, în jur de 1945 sau spre 1945, you have conflict avem un conflict between the United States and the Vatican. între Statele Unite și Vatican. Because the United States wrote to Pope Pius XII, Pentru că Statele Unite a scris o scrisoare lui Papa Pius al XII-lea, he became Pope Pius XII in 1939, a devenit Papa Pius al XII-lea în 1939 and they told him, și i-au spus prin această scrisoare, we're on opposite sides. suntem de părți opuse. We, the United States, Noi, Statele Unite, see Germany as the greatest threat. Germania pentru noi este o mare amenințare. And you, the Vatican, Iar tu, Vaticane, just want to take down the Soviet Union. vrei doar să dobori Uniunea Sovietică.
So it was impossible for the United States and the papacy to work together. Deci era imposibil ca Statele Unite să lucreze împreună cu papalitatea. And the reason that Pope Pius XII is trying to take down the Soviet Union Iar motivele pentru care papalitatea vrea să distrugă Uniunea Sovietică, because he was the first pope pentru că era primul papă to accept Fatima. care a acceptat Fatima. 1899 to 1945. 1899 până în 1945. It's a 46-year history. Este o istorie de 46 de ani. And how did that end for them? Și cum s-a terminat pentru ei aceasta? Failure O eșoare and disappointment. și o dezamăgire. They had the right message Aveau mesajul corect, and the wrong beast. dar fiara greșită. They'd been working with the United States in this history, Ei au lucrat cu Statele Unite în această istorie, but it was going too slowly, dar mergea prea încetul, so they jumped beast and tried Germany. așa că a lăsat și și-a luat altă fiară, și anume Germania. And it ended in disappointment and failure. Și s-a terminat cu o eșoare și o dezamăgire. So they go from a scattering Și deci merge dintr-o împrăștiere to a gathering într-o adunare to a scattering. și apoi într-o împrăștiere. And there's another prophet, Și este un alt profet, not just Eugenio in this history, nu doar Eugeniu în acea istorie, but a prophet was raised up. dar un profet a fost ridicat. They continued to have visions and dreams A continuat să aibă viziuni și visuri, and speak to her church să vorbească bisericii until her death in 2005. până la moartea ei în 2005. And that prophet, Și acel profet, mind blank, Lucia, Lucia, was Lucia. She continued to speak to them all through this history, ea a continuat să le vorbească de lungul acestei istorii. even though her church tried to silence her, Chiar dacă biserica ei încerca să o facă să tacă, să o aducă la tăcere. keep her in a convent Au ținut-o într-o mănăstire under codes of silence. sub codul liniștei, tăcerii. So Pope Pius XII, Papa Pius al XII-lea, plan ended in disappointment. His plan, planul lui s-a terminat cu o dezamăgire because of mistakes. din cauza greșelilor lui. Just want us to note, Și doar pentru noi, ca să vedeți, the papacy did a work in this history, papalitatea nu a lucrat în această istorie, in the history of two world wars. în istoria celor două războaie. World War I, Primul război mondial World War II. și al doilea război mondial. Then after that, Și după aceea you have the Cold War, avem războiul rece, Russia and the United States. Rusia și Statele Unite, It has not yet ended. care încă nu se terminase. So they're scattered in 1945. Deci au fost împrăștiați în 1945. He's going to attempt a regathering Ei încearcă să se facă o adunare of his church. a bisericii. The Iron Curtain fell. Iron Curtain. Cortina de fier He's lost control of all of Eastern Europe. a pierdut controlul din toată partea de est a Europei. This is a bitter period of some years. Este o perioadă amară de câțiva ani. He's going to make another attempt Ei mai vor să mai aibă încă o încercare in 1950. în 1950. In this history, În această istorie, from Fatima forward, de la Fatima înainte, it is seen as Mary against communism, s-a spus că este Maria împotriva comunismului. particularly recognized in Spain. Mai bine zis, a fost cunoscută în Spania. They still had Franco in power, În perioada aceea încă era Franco la putere and he would speak of that. și el chiar vorbea despre asta, It was Mary against communism. în care spunea că era vorba despre Maria împotriva comunismului. It was Mary that gave them the three secrets. Că a fost Maria care le-a dat acele 3 secrete. So in 1950, Așadar, în 1950, Pope Pius XII has a experience Papa Pius al XII-lea are o experiență that he claims is a repeat of the visions. care el cere că a fost o repetare a acelor viziuni. That October miracle of Fatima. Acel miracol din octombrie în Fatima. And then in this year, Și în acest an, for the very first and only time in papal history, pentru prima dată în istoria papalității, he uses his claim to infallibility își pretinde faptul că este infailibil, to establish church dogma. ca să poată să stabilească o dogmă a bisericii.
Papal infallibility is something they have to actually stamp on a document, essentially. Infalibilitatea papalității trebuia să fie pusă pe un document și ștampilată. It's only been used once, and this was 1950. Și a fost folosită doar o singură dată și anume aici în 1950. And what he established Și când a fost stabilită, was the assumption of Mary a fost făcută prin asumția lui Maria in body and soul to heaven. și anume că ea este cu trup și suflet sau în carne și oase în cer. This is the dogma of the Assumption. Aceasta este dogma asumției. And he announced it to the crowd Și anunță mulțimii November 1 of 1850. și asta a 1950. fost dată către mulțime în 1 noiembrie în 1950. This was a jubilee year for the Vatican. Sorry? This was a jubilee year. Aceasta a fost un jubileu, Holy year. chiar un an sfânt. And on November 1, Știm că 1 noiembrie he came out above St. Peter's Square a ieșit afară în piața Sfântului Petru and announced to the applause of 1 million people și în aplauzele a milioane de oameni a anunțat that the Mother of God was assumed in body and soul to că heaven. mama lui Dumnezeu este cu carne și oase în cer. And he begins to spread the message of Fatima Și a început să fie împrăștiat mesajul Fatimei and encourage pilgrimages to that site. și a încurajat pelegrinii să se ducă în acel loc. But it's all fallen apart Dar toate s-au dărâmat by 1962 în anul 1962 in the Second Vatican Council. la al doilea Consiliu de la Vatican. We're going to close. O să închidem We'll come back to this tomorrow. și o să ne întoarcem la acest lucru mâine. What we're doing Ceea ce am făcut, is we're taking modern Israel, am luat Israelul modern comparing it with modern Babylon. și l-am comparat cu Babilonul modern. And this is just the very skeleton structure Și acesta este doar scheletul structural with which investigation pe care investigația noastră is already explaining to us deja ne explică the purpose of 2 world wars. motivul celor două război mondiale. And 2 world wars Și cele două război mondiale are going to tell us of the third. ne vor spune despre al treilea. If you will kneel with me in prayer. Să ne rugăm. Dear Father in heaven, Tatăl nostru care este în ceruri, we thank you for your love and your mercy. îți mulțumim pentru dragostea ta și mila ta. When we look at the counterfeit, Când ne uităm la contrafacere, we see the ugliness, vedem urăciunea, the pain and the cruelty. durerea și cruzimea, We see your mercy. dar vedem și mila ta, You don't work through world wars, că nu lucrezi prin război mondiale, but you give us prophetic messages. dar tu ne dai mesaje profetice. I pray that we will understand you, Ne rugăm ca să te înțelegem, your character, caracterul tău, your love, dragostea ta, also the external events dar bineînțeles și evenimentele externe, that show how you are working. care ne arată cum tu, Doamne, lucrezi. May we put our faith in you. Ne punem toată credința în tine And like the disciples, și la fel ca și discipolii, not just a feeling nu doar un simțământ of the Holy Spirit, al Duhului Sfânt, but understand it comes with knowledge dar înțelegem că acest Duh Sfânt vine cu înțelepciune, of parables înțelepciunea prin parabole and prophecy. și profeții. I pray this in Jesus' name. Te rugăm acestea în numele lui Isus. Amen. Amen.